toată lumea-ți cântă la mulți ani. La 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 mulți ani de ziua ta, muzica să cânte an de an așa. La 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 mulți ani de ziua ta, fericire multe către inima. Bună ziua, mă numesc Diana și oferim surprize celor dragi. Domnul Nelu, știm că astăzi sunteți omageat. Noi venim la dumneavoastră să vă dăruim o tortă și o șampanie. Acum vreau să vă întreb, intuiți din partea cui poate veni aceste daruri, această surpriză pentru dumneavoastră? În partea celor dragi. Cu permisiunea dumneavoastră dau citire mesajului. La mulți ani, scumpul nostru, îți urăm sănătate, iubire, stimă și respect din partea celor dragi, realizarea scopurilor la infinit, întâlniri frumoase, să ai parte doar de momente și clipe de neuitat, să obții ceea ce îți dorești cu adevărat, căci asta este singura cale spre împlinire. Realizări frumoase. Îți dorim din inimă, la mulți ani, frumoși, sănătoși, fericiți, alături de cei dragi ție. Cu drag semnează părinții, soția, sora și culatul. Mulțumesc mult! Acum mai să le spun un mesaj de mulțumire. Le mulțumesc frumos din suflet că m-au susținut și m-au încurajat în toate momentele astea care... Și îi aștept pe toți cu drag să stăm la o masă. Asta. Mulțumesc frumos! Viața e o sărbătoare când petrecem toți așa. Mulți prieteni vin cu daruri și ciocnesc șampania. Astăzi este ziua ta, sus paharele ciocnim, împreună până în zori chefuim. Toată lumea-ți spune, toată lumea-ți cântă la